Salutare guys! Astăzi suntem într-un vlog într-un vlog pe canalul Kendama și multe altele cu Sebi. Salut! Și cu Patrick. Neața. Și astăzi dăm o tură cu bicicleta mea. Pe scheme, ați înțeles voi? Let's go! Ok, prima dată e Patrick, cel care trebuie să dea tura. Bagă Patrick! Apoi tu, și apoi eu. Mamă, cum se duce, bă, guys! Se duce destul de departe. Vreau să prindă viteză. Și acum, și momentul ușor! Da. O, făcut. Din nou. Nu? Din nou. Hai încă o dată! Care a doua? Și Patrick se duce, se duce. Și... Stai un pic. Și acum vine momentul așteptat. Hai. Doamnelor și domnilor, Patrick vine și... Oh, frumos! Frumos, guys! Acum e rândul... Direct. Gata. Bun. Și acum e rândul meu. Facem scheme. Dacă vreți muzică de background, coment în coment. Știu, bă, cum poate să filmeze Tudor așa. Oh! Și acum încă una. Stați, oameni, ce-a făcut bro aici? Asta o să fie greu. Stai că mă calcă dacă nu mă dau. Hop. Oh! Săritură! E rândul lui Sebi. Să vedem. Să vedem. Țin eu camera. Să vedem ce face Sebi. Hai să vedem ok-ul cu bun. Se duce și... Și acum vine momentul cel așteptat. Și... Oh, turbo! Oh, ce linie a lăsat! First try curbă frumoasă! Curbă! Hai să mai încercăm o dată. Până acum tu dă pe primul loc eu și după aia Patrick. Și acum încă o încercare, Sebi, încă o încercare, începem! Hai să mai facem o încercare. Și... Ni se oprește și... Bine! Și vine! Nu a făcut turmă, dar au fost frumoase. Ce drift frumos! Nu e că am făcut Cine mai vrea? try. Mai dau eu ultima dată. Mai departe. pentru acest videoclip, da. Eu ultima dată pentru acest videoclip. Dacă puteți. Ultima dată eu. Deci, doamne, ce frumoase! First try! Și acum începem. Patrick! Acum începe Patrick să facă schema. Ne oprim aici. Și acum vine. Vezi că e bună. Nu. Trebuie din nou. Da, a fost bună. Puțină bă, dar schemele mele au fost șmechere. Mai Da. încercăm din nou. Like. Tura asta. Aș vrea să dau un tur în jurul școlii. Like, vă rog frumos. Ne chinui mult. Ok, Patrick. Stați un pic. Dacă nu vreți să aveți ghinion 10 ani, nu uitați să dați acum butonul de like, subscribe, ca să aveți 10 ani noroc. Vă mulțumesc. Și acum trebuie să vină Patrick. Hai că trebuie să vină. Nu trebuie să lipsească Patrick. Și uite că vine. Acum vedem ce se va întâmpla cu Patrick. Și momentul așteptat. Frumoasă curbă. Și acum, ca să încheiem videoclipul, trebuie să mai fac eu 2 scheme. Poate ții camera. Dar cele mai frumoase au fost ale mele, să fiu sincer. Da, un pic. Dar și uite ale Patrick. Hai să vedem dacă poate să-mi ia Doamne de ajută!
Hai, ia-mi Gloria dacă poți ține. Ia-mi Gloria, ia-mi. Începem. Wow! Frumos. Ok. Și acum ultima. Să nu vă puneți cu maestrul la drifturi. N-am nicio șansă, cel puțin. Wow! Ok. Asta a fost. Periculos. Nu uitați, like, subscribe. Ne vedem la alte episod. Pa, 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 pa.